Neața! Neața! Bine ați venit pe canalul Jurnal de Călătorie. Astăzi suntem în Măici de Sus și vrem să facem un traseu ceva mai ușurel. E început de iarnă, după cum se vede deja a dat prima ninsoare, iar noi o să mergem pe un traseu ecoturistic. Intrarea în traseu este din centrul satului Măieciu de Sus, iar traseul numărul 9 duce către Amfiteatrul Transilvania. Avem o porțiune comună, noi suntem aici la intrarea în traseul numărul 6. Trasele acestea sunt marcate cu omuleți. Noi o să mergem pe omulețul portocaliu. Acesta este omulețul galben, e o porțiune comună. La un moment dat o să ne întâlnim și cu omulețul portocaliu. E destul de ușurel, un traseu printre case, așa că haideți să pornim. Cam așa, cum vedeți aici arată marcajul. Acesta este un omuleț albastru, dar după cum vă spuneam, marcajul este comun. Dovadă că avem aici 3 omuleți. Am urcat un pic și am dat de un punct de belvedere. Se vede foarte frumos dealul aici. În spate, practic, noi am urcat pe drumul acesta pe care îl vedeți pe aici. Dar vreau să vă mai arăt bucegii aici. Nu prea se vede că este ceață, dar undeva pe acolo sunt strungile mari și mici. Și probabil și vârful Bucșan, dar nu cred, hai că sigur nu se vede de aici vârful Bucșan. Aici în vale este satul Măieciu de Sus. Se mai vede frumos și în partea cealaltă. Da, sunt copaci, nu prea se mai vede aici. Se vede altă parte a satului. Iar noi ne continuăm drumul la deal. Am ajuns la casa inspectorului Tișcă. Este casa aceasta, construită în 1870. Ce este interesant la această casă este că are o curte interioară. E o casă tipic transilvaneană. Aceasta este casa. Aveți grijă că de aici, de la cabană, drumul o ia pe aici în jos, nu în sus. Noi am luat-o pe cel din stânga și ne-a urcat până spre pădure. Doar că, uitându-ne pe hartă, ne-am dat seama că nu este cel corect. Cel corect e pe aici, mai prin vale. Noi am rătăcit destul de mult pe aici. Traseul până am nimerit, sper să fie cel bun. Am luat-o în sus. Era traseul în sus, dar până la un punct unde s-a înfundat. După care ne-am întors, am văzut omulețul
portocaliu aici pe copac. Partea proastă e că sunt foarte multe doborâturi pe aici. Nici nu mai intuiești pe unde este drumul. E foarte posibil când nu erau atâtea doborâturi să fi fost mai vizibil. În sfârșit sper să fie acesta drumul corect, pentru că am pierdut, cred că 15-20 de minute tot rătăcind după omulețul portocaliu. Da, se pare că am dat de drumul corect. În vale se vede complexul Cheile Grădiștei și în față se vede șoseaua. Practic de aici va trebui să urcăm apoi pe celălalt versant. De la Cheile Grădiștei am luat în stânga pe asfalt. Din păcate însă este foarte aglomerat, sunt foarte multe mașini, destul de dificil de mers pe marginea drumului, pentru că drumul este îngust, nu e și dintr-o parte și din alta și acum încă este un moment mai liniștit. Dar nu mai avem foarte mult de mers pe asfalt, așa că în curând o să părăsim zona asta aglomerată. Iar aici unde în stânga aveți centrul de evenimente Vraja Muntelui, pe partea cealaltă este panoul cu traseul ecoturistic numărul 9 la Amfiteatru. Cum vă spuneam, puteți să vă descărcați traseele inclusiv de pe site-ul www.cem.ro. Noi acolo le-am găsit prima dată. Noi suntem aici. O să luăm în sus, mai urcăm un pic. După care cred că o să coborâm. Așa, o să tot coborâm. Să ajungem în punctul din care am plecat, adică Măciul de Sus acolo. Deocamdată părăsim în sfârșit drumul asfaltat și urcăm. Toată agitația asta mi-a cam stricat zenul. Era foarte frumos fără mașini printre case. Acum, din păcate, am nimerit în plină agitație. Dar, slavă Domnului, că a fost pentru scurt timp. Așa că acum o să urcăm din nou și sper să nu mai vedem mașini, să ne bucurăm de liniște și de peisaje. De aici se vede culoarul Cărbran. Acolo suntem un pic mai jos decât culoarul, dar oricum am căpătat ceva altitudine. Păcat că este ceață sau nori joși și nu se vede foarte bine. Am găsit un copac foarte frumos. Aproape am ajuns la Amfiteatru, dar am găsit un loc de unde se vede foarte frumos drumul spre Măciul de Sus din
cheile Grădiștei. Amfiteatrul este undeva în față, un pic mai sus. Practic este un fel de pensiune construită din materiale organice, din ce am văzut eu. Se și vede că are o arhitectură ceva mai organică. Am ajuns și la finalul traseului de astăzi. L-am dublat aproape față de ce era pe aplicație, pentru că la un moment dat am rătăcit traseul. De la Amfiteatrul Transilvania am ales să coborâm pe drumul forestier, numai că drumul forestier ne-a scos între Moieciul de jos și Moieciul de sus, undeva aproape de bisericuța din Cheia. Așa că trebuie să facem tot drumul din Cheia, de la Cheile Grădiștei până în Moieciul de sus, pe asfalt, pe jos. Nu știu exact pe unde era traseul marcat. Noi, cei drept, n-am mai verificat aplicația, așa că am luat-o efectiv pe drumul forestier. Era și destul de frig, ne înghețaseră mâinile și am zis că până la urma urmei trebuie să ne scoată undeva drumul acela. Și într-adevăr ne-a scos, doar că mult mai departe decât ar fi trebuit. Ca să vă faceți o idee, să vă arăt pe Strava cam pe unde am luat-o noi. Amfiteatrul Transilvania ar fi trebuit să închidem bucla, să ne întoarcem aici în Moieciul de sus. Doar că am luat-o pe aici, în sus, și am venit în partea cealaltă pe asfalt. Practic am făcut două mari bucle de traseu în loc de una singură. Așa că în loc de 10 km am făcut 21 de kilometri în aproximativ 5 ore. Dacă voi ajungeți la Amfiteatrul Transilvania, uitați-vă după omulețul portocaliu și nu faceți ca noi, adică nu o luați pe drumul forestier, ci încercați să găsiți traseul corect ca să nu ocoliți atât de mult. Între timp, nici nu am mai filmat pe traseu pentru că ni s-au descărcat ambele baterii de la cameră. Asta din cauza frigului, nu pentru că n-ar fi fost încărcate suficient. Vă spuneam că și nouă ne-au înghețat un pic mâinile pe sus. Bătea un pic și vântul din față. Nu a fost, în prima parte a zilei a fost mult mai plăcută temperatura. În cea de-a doua parte nici nu a mai fost niciun pic de soare, a fost și umezeală, era un pic de ceață, erau nori joși, ca atare s-a resimțit temperatura probabil mai scăzută decât era de fapt. Cam aceasta a fost aventura noastră prin Moieciul de sus, la traseul ecoturistic numărul 9, la Amfiteatru. Nouă ni s-a părut foarte frumos, chiar și pe drumul acela forestier, dar probabil că bucla se încheia tot printre case, la fel de pitoresc cum a și început. Poate cu altă ocazie o să vedem și partea de traseu pe care acum nu am văzut-o. Vă mulțumesc că v-ați uitat, sper să reveniți pe canalul Jurnal de Călătorie și pentru alte vloguri. Și dacă doriți să le vedeți în continuare, să fiți anunțați când apar alte vloguri, tot ce aveți de făcut este să vă abonați la canal. Aveți acolo un clopoțel lângă butonul de abonare, unde puteți să vă setați și notificările. Până data viitoare, bye!